Dar au fost aplicate noi restricții, da? Vorbim despre închiderea la ora 6 în weekend și în timpul săptămânii la ora 9 a magazinelor. A ajutat oarecum, S-a că discutat nu foarte vedem mult și s-a acționat foarte raportări. mult pe o scădere a mobilității. Mobilitate fiind cea care crește transmiterea în comunitate. Eu am avut aceste discuții și m-am și exprimat. Nu aș vrea restricții suplimentare, aș vrea să verificăm, dar restricțiile care le avem se respectă. Degeaba punem restricții suplimentare, carantinăm orașe dacă în interior nu știm ce se întâmplă sau nu urmărim ce se întâmplă. Magazinul, îl închidem la ora 18. Haideți totuși să vedem dacă până la magazin, cine merge până spre magazin respectă niște reguli, cine intră în magazin respectă niște reguli, la casă se respectă niște reguli, avem un dezinfectant, la ieșire se respectă niște reguli și cred că acel magazin va respecta aceste reguli dacă este evaluat și verificat și atunci vom putea și continua activitatea economică. În ultima jumătate a anului, când am trecut în starea de alertă, intenția guvernului Orban, de atunci actual guvern Câțu, a fost de relansare a economiei. A fost o perioadă destul de dificilă. Nu putem relansa o economie intrând în carantină sau limitând un program economic. S-a încercat, mă repet, să umblăm la acea mobilitate. Cred că fiecare dintre noi suntem responsabili aici. La început spuneam că este un sistem medical care ar trebui să gestioneze tot ce vine din prespital, tot ce vine din stradă, cum spunem noi, din afara spitalului. Sunt cei care se îmbolnăvesc. Suntem într-un registru în care avem teste, se găsesc în farmacii, mulți își fac acasă, nu se declară, rămân sau când se agravează, se prezintă la spital tocmai în cea de-a doua fază a bolii și de aceea vedem și terapiile intensive și bolile infecțioase și unitățile de primire urgențe destul de aglomerate. Dar, întorcându-mă, există și partea de prespital. Partea de spital este cea din populație generală, că este agent economic, că este Horeca, că este populația care, eu știu, are o mobilitate dintr-o parte în alta, pe mijloc de transport, către școală, cum a fost școala înainte. Ei, cred că acestea sunt momentele pe care trebuie să le gestionăm noi, înainte de a ne gândi ce se întâmplă în spitale.